Bine ați venit! Astăzi vom explora una dintre cele mai fascinante perioade din istoria umanității. Tranziția de la preistorie la antichitate. Această perioadă a marcat transformări fundamentale în modul în care oamenii trăiau, munceau și se organizau în societăți. Vom parcurge împreună evoluția de la primele comunități de vânători-culegători până la marile civilizații ale antichității, descoperind cum agricultura, metalurgia și scrisul au schimbat cursul istoriei umane. În perioada paleolitică, viața oamenilor era dominată de vânătoare și culegere. Comunitățile erau nomade, deplasându-se constant în căutarea hranei și a adăpostului. Oamenii trăiau în grupuri mici, de obicei între 20 și 50 de indivizi, și depindeau complet de resursele naturale disponibile în mediul înconjurător. Vânau animale mari precum mamuți și bizoni, folosind strategii de grup și cunoștințe transmise din generație în generație. Uneltele din piatră cioplită au fost esențiale pentru supraviețuirea în paleolitic. Oamenii preistorici au dezvoltat tehnici sofisticate de prelucrare a pietrei, creând cuțite ascuțite, vârfuri de lance pentru vânătoare și racloare pentru prelucrarea pieilor. Aceste unelte au evoluat constant, devenind din ce în ce mai eficiente. Tehnica de cioplire a pietrei necesita abilități considerabile și cunoștințe despre proprietățile diferitelor tipuri de roci. Picturile rupestre reprezintă primele forme de expresie artistică ale omenirii. Peșterile celebre precum Lascaux din Franța și Altamira din Spania ne oferă ferestre către gândirea și credințele oamenilor preistorici. Aceste picturi nu erau simple decorațiuni, ci aveau semnificații profunde, ritualuri de vânătoare, comunicare între membrii ai comunității și expresii spirituale. Artiștii preistorici foloseau pigmenți naturali din oxizi de fier, cărbune și minerale, aplicându-i cu degetele sau cu pensule primitive. Revoluția neolitică a marcat una dintre cele mai importante transformări din istoria umanității, descoperirea agriculturii. Oamenii au învățat să domesticească plantele, cultivând grâu, orz și mei. Această descoperire a avut un impact profund asupra modului de viață. Agricultura a permis trecerea de la nomadism la sedentarism, oferind o sursă stabilă de hrană. Populațiile au crescut semnificativ, iar comunitățile au devenit mai mari și mai complexe. Odată cu agricultura, oamenii au început să construiască primele locuințe permanente și să formeze sate stabile. Aceste așezări neolitice reprezentau o nouă formă de organizare socială. Oamenii nu mai trebuiau să se deplaseze constant, ceea ce a permis dezvoltarea meșteșugurilor specializate. Unii se ocupau de agricultură, alții de creșterea animalelor, iar alții de confecționarea ceramicii sau țesături. Această specializare a muncii a dus la o societate mai complexă și mai productivă. Descoperirea metalurgiei a reprezentat un alt moment crucial în evoluția tehnologică. Epoca cuprului, cunoscută și ca eneolitic, a fost urmată de epoca bronzului, când oamenii au învățat să combine cuprul cu staniul pentru a crea bronz. Metalele ofereau avantaje enorme față de piatră. Erau mai durabile, puteau fi topite și remodelare și permiteau crearea de unelte și arme mult mai eficiente. Această inovație a transformat nu doar viața cotidiană, ci și natura conflictelor și a puterii militare. În Mesopotamia, între fluviile Tigru și Eufrat, au apărut primele civilizații urbane. Sumerienii au fondat orașe impresionante precum Ur, Uruk și Lagash. Aici s-a dezvoltat scrisul cuneiform, primul sistem de scriere din lume, folosit inițial pentru înregistrări administrative. Sumerienii au construit sisteme complexe de irigații pentru a controla apele fluviilor și au ridicat temple monumentale numite ziguraturi. Societatea era organizată ierarhic, cu preoți și conducători la vârf, urmați de meșteșugari, comercianți și agricultori. Civilizația Egiptului antic s-a dezvoltat pe malurile fertilizante ale Nilului. Inundațiile anuale ale fluviului aduceau nutrienți esențiali pentru agricultură, făcând Egiptul unul dintre cele mai prospere regiuni ale lumii antice. Faraonii erau considerați zei pe pământ, conducând cu autoritate absolută. Ei au orchestrat construcția unor monumente impresionante, precum piramidele din Giza, care rămân mărturii ale ingeniozității și organizării acestei civilizații. Hieroglifele, sistemul complex de scriere egipteană, erau folosite pentru texte religioase, administrative și literare. Tranziția de la preistorie la antichitate a pus bazele civilizației moderne.
Agricultura ne-a oferit stabilitate alimentară, metalurgia ne-a dat unelte avansate, iar scrisul ne-a permis să păstrăm și să transmitem cunoștințele. Organizarea socială complexă dezvoltată în primele civilizații a creat modelele pentru statele moderne. Moștenirea acestei perioade este vizibilă în fiecare aspect al vieții noastre contemporane, de la sistemele de scriere până la structurile sociale și politice. Înțelegerea acestei evoluții ne ajută să apreciem drumul lung pe care l-a parcurs umanitatea.